El să-l prindă. Bă, la ce mari sunt! Nene, ai văzut aia? Și cum trebuie să fiu? Acolo în colț stă unul. Aici Dar unul sunt. e mare. Bă, dar a fost la un moment dat. Mihail, Ian, l-ai prins! L-ai prins! Dă-ți cămașa că te faci Barbie. Ce faci, băi, iubi, băi? Băi, dar știi că tu ziceai să răsoare peștele. Băi, să zic povestea nu să creadă. Să vii să... Să vii să iei telefonul. Pune-le sus pe iarbă. Pune pe iarbă, Bă, că iau. pe cioata aia pune. Uite, dă-ți bluza aia jos măcar. Bă, l-am avut în mână. Da, mă, Mihai, l-ai avut. Dar nu știu ce ai făcut. Mă oprește ca să nu mă bată. Dar mă, uite! Bă, și sunt normal. Vino, mă, încoace. Zici că i-aruncă cineva așa afară. Uite, băi! Așa ceva eu n-am mai văzut. Haideți aici, am mâncat, bă. De capul meu, tică, doamne. Bă, ce pensame, frate. Acum nu l-a scos pe ăla. Fii atent, vezi Da, că ține da, moartea? Mică, îl prin pe unul aici. Dar ce-au, mă, un nebunit? Hai, mă, aici, mă. Ăștia se joacă, mă. Îți bagi, mă, când l-ai. Uite cu acolo a prins. Uite, uite, Dana, fii pe fază. hai să prins, să zic. Mamă, ce mare e! Bravo! Lasă aia mare, nu trebuie mie aici. Rana, lasă aia, trebuie aici. Adică dă acolo, dă mai încoace. Fugi, fugi, fugi după el! Du-te, mă, după el, mă! Să mă duc acolo. Zici că sunt rechin, mă, n-am văzut așa ceva. Da?